cel mai vechi pod construit în Nuremberg. Să te trezești sâmbătă dimineața și să ai priveliștea asta. Am găsit cele mai frumoase ornamente din târg. În fiecare zi la ora 12, figurinele marșalilor. Sunt într-o parte a târgului unde fiecare țară are căbănuța ei. Pe timpul războiului, Biserica Maicii Domnului nu a fost afectată cu totul. Bună dimineața! Bună dimineața! Suntem tot în Nuremberg, a doua zi, ora 10:30 și 11 fără 10. da. Și ne plimbăm pe unde am mers și ieri, să vedem ce... În primul rând să luăm o cafeluță, că na. Asta Dar e nu genul ăla ritualul. de cafeluță, o cafeluță normală. Pentru de tine cred că este chiar a doua. Da. Și să vedem ce poate să ofere acest oraș. Vremea e super fain, nu? Adică nu simt că e frig, deși arătau, nu știu, 3-4 grade. Da, Momentan e ok, bine, suntem îmbrăcați și foarte gros. da. Vedem Ne plimbăm ce ne oferă puțin. acest oraș și dacă sunt chestii interesante. Ieri a fost destul de ok. Da. Ne-am dus la un restaurant, am mâncat când au ajuns și ei, Mâncare bosniacă. bosniacă. Bine, da. ei. Noi n-am zis cu cine suntem. Noi suntem cu sora ei. Am zis? Am Ai zis eu. zis? Ah, Da, ok. menționat. Uite. Și apoi am căzut la toți, pentru că eram plecați toți, fie din Anglia, fie din România, la 5 dimineața. Da. La 11 direct shutdown ne-am luat. Am ajuns și la râul din Nuremberg, peste care sunt construite mai multe poduri. Bineînțeles, în jurul podurilor avem diverse clădiri. Iar în fața noastră se află Max Brücke, cel mai vechi pod construit în Nuremberg, 1457, și este cel mai vechi pod din piatră construit din acest oraș. Toată zona pare că e așa de poveste, dar aș fi fost mai drăguț dacă ar fi nins. Da, Da, ar fi pentru că fost n-a mult nins, mai pare drăguț. așa, parcă gri. Da, Mi se pare Și că toată Germania este casele așa. astea colorate și... Da, și casele zici că sunt din turtă dulce, exact. Când te gândești la Hansel and Gretel, fix la asta te gândești. Că arată o casă. Cel puțin așa mă gândesc eu. De acord, chiar te duce în imaginea aia. Și mi se pare super drăguț. Dacă te-ai gândi cum era în anii, nu știu, 1500 când a fost construit podul ăsta și dacă ai fi trăit pe vremea aia. Bine, cred că ar fi fost totul mult mai mizerabil și mirosurile ar fi fost N-ar fi altele. fost atâta piatră cubică, Și atât de aranjat. atât de cochet, dar Da. Dar e super drăguț. E super drăguț. chiar e drăguț, da. E un oraș care îți oferă multe... Se aseamnă și lucruri foarte de mult făcut. cu podul din Elveția, unde am fost noi, în În Lucern. Basel. În Lucern. În Lucern, da, seamănă cel puțin Numai că podul ăsta acolo din lemn. Mai că acolo era mult mai lat râul respectiv și Era mult mai mai mare. mare podul din lemn din Lucern, din centrul Lucernului. Da, pot spune că și ăsta este un mini Lucern. Oare cum este să te trezești sâmbătă dimineața sau duminica, sau în fiecare zi, și să ai priveliștea asta? Nu, și să stai acolo. Mi-ar plăcea o viață așa.
Numai ce am trecut lângă un muzeu și dacă vă întrebați pentru ce sunt cunoscuți cei din Nuremberg, sunt cunoscuți pentru Holocaust, mașini și cârnați. Acum sute de ani s-au gândit să pună cârnaților urs, cuvântul ăla care e foarte lung, într-o chiflă. Și de atunci asta este mâncarea lor tradițională. Cârnați în chiflă. Trebuie să încercăm. Am ajuns și la târgul de Crăciun, cel renumit de data asta, foarte aglomerat. Sperăm că găsim și noi un vin fiert sau ceva, un cârnat de care povesteam, iar probabil pe întuneric e mult mai interesant cu luminițele. Nu știu care ar fi prețurile din acest târg, dar până acum mi se pare că la fel ca în România. E că am băut băutura respectivă aia de ieri cu oul, a costat 6 euro, 30 de lei. Un vin fiert la noi cred că costă în jur de 20 de lei, dar nu conținea vin, conținea ceva, un lichior, ceea ce de obicei oricum e mai scump. Vedem ce găsim pe aici. Aia era strada principală și acum de aici se observă extrem de multe căsuțe. Deci dacă noi până acum ziceam că sunt târgulețe mici, că nu se compară cu Berlin, că acolo sunt târguri mari, nu ajunsesem evident unde trebuie, că așa facem noi. Dacă nu v-ați obișnuit, noi ajungem în locurile faimoase la final. Bine că n-am ajuns la final de data asta, dar e superb. Mai avem timp să și filmăm ceva pe aici. Dar e foarte fain. Chiar îți dă un vibe super fain. Sincer, primul miros, acum noi suntem, cred că, la intrare în el. Și primul miros e de varză călită. Da, asta simt și eu. Ar trebui să încercăm ceva, să gustăm. Anul trecut în Estonia am mâncat cârnați din sânge. Da. Era sânge închegat. Am încă amintirea acelui cârnat și nu mi-e foarte dor. Dar am mâncat și de elan și de ren atunci. Am mâncat mai multe tipuri. Aici, cu siguranță, adică nu cred că vom găsi. Dar sunt foarte buni și cârnații din Germania, am mai încercat. Eu nu am încercat, dar cu siguranță voi testa astăzi ceva. Da. Mâncarea de la târgurile de Crăciun este super. Mergem să ne plimbăm pe aici, vedem ce găsim interesant. Oficial, am găsit cele mai frumoase ornamente din târg. Sunt incredibil de frumoase. Și costă 14 euro renul, steluța nouă, prețuri decente. Dau în vedere că sunt lucrate manual. Și nu vreți să știți cum miroase în jurul meu. Numai a Crăciun.
ceasul Manolifon, nu știu dacă pronunț corect, este montat în anul 1509 și reprezintă un mic spectacol mecanic. În fiecare zi la ora 12, figurinele marșalilor imperiali se rotesc în jurul împăratului Carol al IV-lea. Este una dintre cele mai cunoscute atracții turistice ale orașului. După cum se poate vedea în jurul nostru, la cât de multă lume este. Deci, cred că ei s-au luat, sau cehii s-au luat, unii după alții, da. Da. Nu știu dacă ceasul Cine pe cine a astronomic din copiat? Cehia e mai vechi sau nu, dar cu siguranță este mult mai interesant ceasul respectiv. Asta e doar un ceas simplu, arată doar ora, îl arăta practic cadranele, anotimpul, în fiecare cadran arăta anotimpul, o ora, diferite părți. Dar este wow, adică sincer e o clădire impecabilă, e superbă. Arhitectura este fascinantă. Și nu-ți vine să crezi că în secolul trecut, practic tot a fost distrus în al doilea război mondial. Au refăcut cum era înainte. Așa se caramelizează alunele. Cheers! Follow more for more advice. Mergând prin tren, am ajuns într-o parte a târgului unde fiecare țară are căbănuța ei. Prima este România, din Brașov. Vedem ce țări mai sunt. Franța, din Nisa. Vedem. Italia. Muntenegru. Următoarea. Ucraina. Super interesant. N-am văzut asta în niciun alt târg. Să fie diferite căsuțe din alte țări. Majoritatea sunt din Europa, dar am găsit și Nicaragua, China, Japonia, da, Palestina, Palestina. Nu le-au pus una lângă alta, cu Israel. Au și Israel. Super, super interesant. Prima oară când văd așa ceva și vând chestii locale din țara respectivă. Avem și România. În România e orașul Brașov, reprezentant. Și bineînțeles că vând țuică fiert. Foarte, foarte interesant târgul de Crăciun de aici. Nu pot spune că e preferatul meu dintre târgurile pe care le-am văzut. Mi se pare că e așa. Bine, nici vremea nu ajută, că burnițează, plouă puțin. Și nu-i seara, când nu sunt foarte multe luminițe. Cred că tot Colmar
a rămas preferatul meu. Oricum se poziționează destul de sus, în top 5 probabil. Foarte multă veselie și foarte mulți străini. Nu sunt chiar atât de mulți germani pe cât ai crede. Am ajuns și pe noapte să vedem cum arată. Nu suntem la târgul de unde am fost dimineața. Suntem în... Principalul Christmas Da, market. practic târgurile, că sunt 3 târguri. Târgul internațional, târgul principal, și ăsta de aici e târgul pentru copii. Și sunt mai multe atracții, în special pentru copii mici. Ieri, în spate este și labirintul de iarnă. Deci aceasta este târgul copiilor, nu? Da, copiilor. Și Doamne, cât de aglomerat este. Mergem în față să vedem ce găsim? Mergem, încercăm să mergem de fapt. Dacă pe Marian îl pierd, mă uit după un băiat înalt, îmbrăcat în albastru. Dacă el pe mine mă pierde, se uită după o fată blondă cu palton galben. Avem noroc că avem hainele colorate. Că prin mulțimea asta e foarte greu să te găsești. Foarte greu. The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day. Deci mirosurile sunt, Doamne, super atrăgătoare din toate părțile, de la dulce, la mâncare, la băutură, la cafea, la tot felul de mirosuri. E destul de interesantă partea asta. Deci nu știu ce să-mi aleg să E destul de mănânc. interesantă partea asta. E un fel așa de bar, rooftop. Da. Singura chestie enervantă este că e mega aglomerat. Nu știu, aglomerația asta am mai întâlnit-o doar în Colmar. Poftim? Aglomerația asta am mai întâlnit-o doar în Colmar. Da. Dar cred că Asta e aici e foarte mai multă. enervant pentru că te calcă lumea pe stradă și față este labirintul, Winter Labyrinth. Foarte tare, pare foarte amuzant pentru copii înăuntru, parcă m-ar tenta și pe mine să merg. Eu îmi doresc de foarte mult timp să merg într-o labirint cu oglinzi. Da, tu mi-ai zis de ieri.
spuneam că mai devreme am fost la un vietnamez și am mâncat. Am luat cina. Dar eu m-am abținut, ca să zic așa, de la a mânca foarte mult, pentru că știam ce urmează. Adică știam că ne vom întoarce la târg, unde avem atât de multe bunătăți, atât de multe opțiuni de ales. Și am mâncat doar 70% dintr-o porție de pad thai. Și Mariana a mâncat și o supă și 30% dintr-o porție de pad thai. Și cam sunt full acum. Și da, el e full, dar eu nu sunt full. Așa că să ne gândim ce să încercăm. Probabil vin fiert. Vin fiert sigur vom încerca. Da, asta e regula, nu. Asta e by default. Dar ce vrei să mănânci? nu știu, nucile alea miroseau foarte bine, am văzut foarte multe nuci, caju și așa mai departe. Macadamia, Da, prăjite. Doamne, cum miroseau. caramelizate. Da, miroseau foarte bine. Dar nu știu, pentru că sunt foarte multe tipuri de dulciuri care fac cu ochiul și cu mirosul. Haide! Și așa arată pe tine noapte. Asta e biserica cea cu fâc, de care ziceam ziua. S-au aprins și luminițele. Foarte drăguț. Dar e extrem de multă lume. Foarte plin. Peste tot este plin. Mergem să găsim o locație de unde am băut vin fiert dimineață, nu că era extrem de bun. Și după aia nu știu. Vedem. Pe timpul războiului, biserica Maicii Domnului, biserica din față, nu a fost practic afectată cu totul. Doar acoperișul și foarte puțin din partea de sus. În rest, toată arhitectura a rămas în picioare, impecabilă. Deci, practic, de la bunul începuturi, așa este biserica. Deci, pe timp de noapte, tot aș prefera Colmarul sau Strasburg. Avea mult mai multe luminițe și pe lângă luminițe avea un brad care chiar era frumos. Aici n-am văzut niciun brad împodobit. Este împodobit orașul, este destul de drăguț, dar lipsește parcă bradul. N-am văzut niciun brad împodobit. Alte tradiții. Deci am reușit să-mi iau până la urmă să-mi aleg ceva. Mi-am luat aici macadamia prăjită. Cam tare. Dar e bună. E foarte bună. Ce ai acolo? Dar e destul de sățioasă, adică... Era aici, sincer. Am uitat ce mi-am luat. Pentru că erau mai multe tipuri de nuci la alegere, care erau prăjite. Și anumite nuci aveau o denumire doar în germană. Ce ai acolo? Pe asta zic că nu știu. E mult mai bună asta. Mult mai bună. Nu știu. Cred că e arahidă, cred. Mamă, e genială asta. Are o aromă foarte bună, foarte puternică. Genială.